Bună! Bine vă pregătiți la un nou video. Acesta este rezultatul clipului anterior și azi vreau să vă arăt câteva coafuri, cum o să mi-l prind eu azi. Nu o să mi-l lăs așa evident pentru că mi vine prea mult în ochi. Și nu știu de ce, partea asta parcă mi se pare mai ok decât asta. Și la spate nu prea mi-a ieșit. Adică cel mai fain mi-a ieșit aici. Așa că, da, dacă au zis niște zgomote pe fundal, vă rog să le scuzați. Nu mai am ochelari la ochi pentru că dimineața și am uitat să mi-i pun. Așa că, da. Bun, pentru prima coafură o să vă arăt cum am făcut eu această coafură, fără piele. Deci, n-am folosit nici pieptă, nici nimic. Așa îmi stătea inițial, pentru că am bretonul ăsta și nu-mi stă super ok. Pentru că l-am încrețit și pe el. Așa că îmi voi lua bretonul și câteva șovițe din față. Mi le dau pe spate și le prind cu clama. Eu nu mi-l pieptă momentan ca să nu mi se îndrepte. Mai pe la mea sau o să dau cu peile. Cam așa arată. Mi-l puteți spune cum vreți voi. Eu mi-l las așa. O să duc pe ele să mă pierd un pic la vârful și să văd dacă se îndreaptă. Dacă nu se îndreaptă, o să mă pierd. Hai să vedem dacă se îndreaptă. Eu mă uit în cameră. Nu. Devine mătăsos. Nu mi-l pierd. Am făcut mare greșeală. Pentru că o să se îndrepte. Nu știu dacă o să observă, dar tot îi creți. Ia. Să-mi dau asta jos. Revin că mă termin. Am revenit, mi l-am pieptănat. Așa că o să mai fac încă o dată prima coafură. Ok. Nu e mai ok acum pentru că tot așa stăm. Eu nu o să mi-l prind azi așa că hai să trecem la următoarea coafură. Pentru următoarea coafură va trebui să-mi iau părul în spate. La rădăcină aproape am uitat să vă zic că nu e cred. Ok. O să mi dau calma pentru că nu am ridicat puțin pentru coafura asta veți avea nevoie de o panică. Și o să trebuiască să vă puneți și cam așa arată. Mie mi se pare ok. Panica asta cu coafura se pare că se potrivește. Ok. Așa că să trecem la următoarea coafură. Pentru a aveți nevoie de agrafă. Eu am 20 de agrafe aici. O să scot 10. Nu știu cât o să-mi trebuiască pentru că vreau să fac coafuri mai multe cu agrafe pentru ca să îmi prind părul mai ok. Nu mi-l împletesc pentru că nu-i drept. Ieri n-am avut drept și n-am împletit bretonul, dar azi nu mai împletesc că nu mi-l drept. Ok, bun. Acum o să-mi dau părul în partea asta. Hai, în partea asta. Și așa mi-l dau. Cu o călare începută de la coada sprâncenii. Mi-l dau așa. Deci. Mele călare. Așa. Ok. Am părul cam încălțit acum. Nu trebuie să fac efect. Ok, bun. După ce l-am dat așa, luăm o agrafă. Mi-a căzut paprika. Și o punem aici. Ok? Și facem așa cu câteva agrafe. Încercăm să le punem pe linie. Și facem așa cu câteva agrafe până nu ne mai vine părul în ochi. Până zicem noi că e ok și e comod. Ok, l-am dat prea mult încoace. Punem și în partea asta. Aici să fac 2 X-uri. Sper să-mi iasă. Da, nu? Asemnez zarul aici.
nu prea îmi place. Așa că o să scot toate astea. Și o să mai facem încă un fel și aici lăsăm așa. Voi puteți să o lăsați așa, dar eu vreau să mai fac încă un tip. Tot cu el așa, aici lăsăm așa cum e. Ok? O să-mi dau părul spate. Și ăsta îl voi lua. Și aici îmi voi prinde cu o clamă, ceva de genul ăsta. Mie îmi stă așa ca bretonul. Dacă nu l-aveam, ce faci să dea? Ok, cam așa arată a patra coafură, cred. Și ultima o să facem imediat. Cu care cred că o să rămân. Ok. Și voi prinde agrafe în loc de clamă în X, cum mi-am prins și aici, ca să fie o coafură cu X. Și acum mai am niște păr. Și îl mai prind. Dacă vă întrebați cum îl prind în X și stăm, prind o clamă, începând o clamă de jos în sus și una de sus în jos. Și așa arată și ultima coafură. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Pa!